Așa că eu astăzi am să vă spun 3 soluții simple, concrete și realizabile. Prima soluție, munca. O țară trăiește când oamenii ei pot munci, adică antreprenorul român, cel pur sânge, nu cel legat de stat, gospodăria țărănească, micul meseriaș sunt temelia țării. Și noi, practic, ieșim din împrumut prin muncă, nu prin sărăcire. Nu tai pâinea de la oameni pentru a plăti dobânzi. Stabilești clar, ei trebuie să respire mai întâi, să muncească, să producă. Și clar, trebuiesc reguli precise de la bun început pe care le stabilești. Iar impozitele și taxele trebuie să fie mici, foarte mici, pe termen lung și pe care nu le schimbi peste noapte. A doua soluție, hrana. România trebuie să producă hrană. Nu promisiuni, nu statistică, hrană. Hrană curată, hrană nutritivă, nu ca slogan, ci ca strategie națională pentru sănătatea oamenilor din această țară, pentru siguranța lor, pentru export. Iar astăzi, 10 februarie, este ziua Sfântului Haralambie. Exact, bravo, felicitări. Care înseamnă protectorul belșugului, al roadelor pământului. Așa că încurajez pe toți să cumpere roadele pământului nostru, de la țăranul român. Și un exemplu foarte simplu. Un heleșteu de pește în fiecare comună din țară. Asta înseamnă microproducție locală, procesare locală, înseamnă locuri sigure și stabile de muncă, înseamnă rezerve de apă sigure pentru secete sau incendii, înseamnă bani care rămân în comunitate, înseamnă foarte multe alte locuri de muncă pentru alte activități colaterale. E foarte simplu. Numai să vrei, să-ți iubești țara. De aceea vă spun așa, munca înseamnă siguranță, pot trăi din ce fac, hrana înseamnă viață, nu depinde de alții, deci munca eliberează prezentul și hrana construiește viitorul. E foarte simplu. Dar, repet, trebuie să-ți iubești țara și oamenii tăi, altfel nu poți să faci nimic. Îți bagi joc de ei, cum fac ei acum, monstruoasa coaliție. Și a treia soluție, tai risipa, nu pâinea.